așa, ați avut, sunteți din localitate, ați avut ocazia să promovați stațiunea. Cum a fost să participați la acest eveniment? A fost un eveniment programat încă dinainte. Ne bucurăm că a fost un număr prezent de participanți. Dorim și mai departe să promovăm atât orașul stațiune Buzia, cât și sportul buziașan. Și vrem să avem obiective care vrem să ne le atingem, avem ținte, avem așteptări și sper să fie toate lucrurile bune. Ce rezultate ați avut până acum cu sportivii pe care îi pregătiți? Da, am participat cu copiii la multe competiții, atât interne cât și internaționale. Am avut rezultate bune, mai puțin bune. Ideea este că trebuie să mergem mai departe, să ne pregătim mai intens. Vrem să, din păcate, pandemia ne-a dat puțin înapoi toate planurile și obiectivele care le-am avut de îndeplinit, dar sperăm că în viitor totul va fi bine și o să participăm din nou la competiții atât intern și cât internațional. Ok, mulțumesc foarte mult!